o să-ți prezint acum un buz făcut așa în casă, cu niște vase din ceramică pe care astăzi le-am luat din Metro. Așa. Și probabil că vrei să spun rețeta, nu? Te Sau rog. ce te interesează? Hai să vedem. Deci, am făcut mămăliguță și am turnat în straturi. După un strat de mămăligă, unul de smântână, unul de Kaiser, unul de brânză de burduf și smântână. Și am turnat 2 straturi ca astea, lăsând la sfârșit iarăși brânza de burduf, smântână, Kaiserul, am pus câteva măsline și niște pătrunjel și le-am dat la cuptor cam un sfert de oră. Și uite ce a ieșit. Asta e. Poftă bună! Arată foarte bine, apetisant. Și e foarte gustos, în realitate.